întuneric, e o mașină, frate. Nu se vede nimic. Nici nu se vede, da. Lori, ești la televizor. Dar întuneric rău. Vreau să mulțumesc mamei mele și prietenilor care m-au susținut. Cristina nu se vede așa neagră. Cred că din cauza că e bronzată. Unde ești, mă? Ia deschide-mă gura, poate. Râzi un pic, poate să vede de altura. Aprindeți lumina de acolo. Unde ești, mă? Unde te-ai pitit, mă? Măi! Uite, mă, că dacă a deschis gura să vede. Dar e întunecat rău de tot, e întuneric. Avem lumină. Fă cu mâna celor de acasă. Să-și facă singuri. Stinge lumina, consumă bateria. Iar n-a făcut poză. Hai mă, las-o dracu. Că n-am bani de amenzi. So grab your phone right now, tell me what you're doing, make sure you put your name on there as well so I can give you a shout, and then send that text to 82122. I've got a massive 90s dance floor filler lined up for you next. Păi da, l-am pus 70 de ore. Ce stradă e asta, mă, cu așa multe benzi? Mix and match across all cosmetics, nails and lashes. Get that super drug feeling. Cheapest product free, exclusive gift set, subject to availability. Offer ends 27